Merge? Eu să mai râd. O să fiu foarte serios episodul. Hai noroc! Ăsta e spațiul în care o să auziți pe fundal un câine lătrând. Reluăm. Hai noroc! Ăsta e spațiul în care încercăm să ne aliniem și noi noilor tendințe de consum muzical. De fapt, noile tendințe sunt tot alea vechi de acum câteva decenii în care lumea pașnică asculta muzică pe vinil. În același timp încercăm să facem toate astea fără a vă aliena. Bagă. Trebuie să-mi structurez. Partidului de Victor Tulbure. Salut! Cine a fost cu ideea să facem review la albumul nou Radiohead? Ăla a câștigat. Și cine a zis că nu putem face review la albumul Radiohead? Chiar dacă a câștigat, a greșit. În septembrie apare varianta specială a albumului, box-ul. Varianta clasică a apărut din iunie. De pe 17 mai exact. Drept pentru care ai câștigat? Ai câștigat o pereche de căști, e vorba de un model nou MDR ZX 660 pe care poți să le folosești nu numai când cânti și îți asculti producțiile muzicale proprii, ci și atunci când vorbești la telefon. E dotat cu, perechea asta de căști este dotată și cu varianta de hands-free. Hai să dăm explicația Și să-i spunem și cum îl cheamă. E Narcis Accinte de la Harley Quinn Jack. Respectiv Tourette Roulette, pentru că omul are personalitate artistică multiplă. În cei 31 de ani de activitate, Radiohead nu se poate spune despre trupa asta că e o trupă harnică. Au livrat doar 9 albume, au avut pauze foarte lungi. Cu toate astea, le-a rămas de fapt identitatea neștirbită, identitatea de trupă independentă. Chiar dacă au avut semnat un contract cu EMI, o casă destul de mare. Dar, de fiecare dată, politica lor de a-și vinde albumul sau a-l da mai departe a fost una specială. În ciuda contractelor astea semnate cu label-uri majore sau cu label major, ca să folosesc singularul corect. Vrei să spui că au ofertat casa de discuri? La un moment dat au făcut chiar asta. Și au dat albumul Moca. De fapt, rămâne celebru cazul ăla în care ei și-au lansat albumul pe net și fiecare a dat cât a considerat. A fost, de fapt, un succes. Și că tot ziceai tu că Radiohead fac pauze mari între materiale, Moonshaped Bull, albumul nou, vine după o pauză de 5 ani de la King of Limbs din 2011. E ciudat să spunem album nou pentru că mai mult de jumate sunt piese vechi. De la True Love Waits, care a început prin 90 să apară în concertele live, până la Burn the Witch, chiar primul single, de care s-a auzit prima dată în 2000. Deci piese care au 20 de ani. Apropo de piesa Burn the Witch, piesa a fost produsă și cântată de când trupa a lucrat la albumul Kid A. Asta o spune chiar producătorul Nigel Godrich. Și apropo, piesa Burn the Witch, ca să vedeți până la urmă cât de profund era conectată și este trupa la realitatea înconjurătoare și cât de mult reacționează, mai ales la realitatea sociopolitică, piesa dă un cap în gură sistemul la modul direct și se leagă de ceea ce se cheamă acum Big Brother-ul ăsta planetar. Deci sistemul și de atunci, din 2000, de când au început-o și de acum. Englezii oricum au fost campionele astea, au fost primii. Motivația lor pentru piesele astea începute de ani și ani și neterminate e că nu au găsit aranjamente până acum. Păi și tot Nigel spunea că... Ai fost reclamă. Place ție. Domnul Neil, da. Așa. Spunea că de cele mai multe ori Tom prefera variantele trase live. Numai că pe el le enervau foarte tare, că nu sunau bine. Pe el ca producător. Ca producător, evident. Cred că True Love Waits este deja pe o compilație live din 2001 înregistrată, da, oficial. Apropo de Godrich, albumul este dedicat memoriei lui Vic Godrich. O fi tasă? O tasul, bunică, străbunică, cercetările continuă.
Despre album, mai toată critica, fie că a fost pro, fie că a fost contra, puține note oricum mici a primit albumul ăsta, toată lumea a zis că este cel mai ușor de îngurgitat album. Este cel mai prietenos cu urechile pașnice ale ascultătorului, fiind privit ca un derivat de folk. Mă rog, mie mi se pare ușor de îngurgitat în anumite condiții, mai ales singur acasă, când îți pui tu discul. Eu nu văd cum ai putea asculta live, mai ales la festival, albumul ăsta. Pe de o parte, e cea mai bună formă, muzica este cea mai bună formă de exprimare a melancoliei. Iar aici s-ar părea că lumea a descoperit că Thom Yorke, până la urmă, a băgat câtă melancolie a putut în albumul ăsta, regretând despărțirea de soția lui, de partenera de o viață, de un sfert de veac aproape, de când era împreună cu Rachel Owens. Despărțirea celor doi, și asta e din zona de mondenități cu forța, s-a petrecut anul trecut, mai exact. Nu știu cât întărește chestia asta, ideea că despărțirile duc la albume bune. Acum, ca structura albumului e așa. Începe cu single-urile, începe în forță, se pierde undeva pe parcurs, o dă în chestii mai intime și termină cu, după mine, cea mai bună piesă de pe el și cea mai veche, True Love Waits. Dacă ai zis deja de piese, eu prefer Identic Kids, la fel o piesă veche. Acum dau seama, nu prea există piese noi. Toate am fost făcute pe locul 2. Deci, e de bine. Ok. Ar mai trebui să menționăm că pe album, pe lângă membrii formației și producătorul care e tradițional și omul care face artwork-ul e un colaborator al echipei. La tot melanjul ăsta de artiști se adaugă și London Contemporary Orchestra. E vorba de puseul ăla muzical ce îndulcește foarte mult ritmurile Radiohead. Și mai e la tobe și un tip cu care au fost în turneu pentru King of Limbs. Radiohead s-au apucat de lucru oficial la albumul ăsta imediat ce au terminat turneul ăla în 2012. Deci le-a luat vreo 4 ani să pună cap la cap ce aveau deja. Și poate acum, cu ocazia apariției albumului ăstuia, Moonshade Pool, o să depășim și noi Creep. Ai zis de artwork? Da. Găsești artwork-ul și înăuntru. Și mulțumită dealerului nostru din Belgia, am pus mâna și pe 7-inch single-ul Burn the Witch, cu B-side-ul Spectre. Piesa care a apărut în decembrie anul trecut și a anunțat, practic, relansarea Radiohead-ului. Și ca de obicei e serie limitată. Foarte limitată. Au fost 2500 de bucăți, teoretic și varianta aia de album cu discul alb e limitată la 9000 de bucăți. Deocamdată cererea este mai mică decât oferta. E. La aia, în schimb ăsta, cine n-a avut norocul să pună mâna pe el din prima, acum dă vreo 250 de euro. Aceasta a fost rubrica Bursa vinilurilor. Prima dată am ascultat Moonshade Pool pe calculator, MP3. Nu mi-a plăcut așa tare. În dimineața asta am făcut altceva. Discul, apropo, sunt 2 discuri și le-am luat în pachetele în care au ales ei să le pună. De 3, de câte 2, câte o față, câte... Mult mai bine sună așa. Până la urmă, împachetarea trubei funcționează. Dacă le asculti ca lucruri de câte 3, e mai bine decât ca lucruri de câte 12. Și pentru a îmbunătăți sunetul acestui album, puteți încerca să zgâriați discul. Bine ați venit la piață, la Vinil Obor. Știu că v-am obișnuit cu sfaturi de cumpărat viniluri scumpe și rare de pe site-uri dubioase. Astăzi secțiunea de tips va fi mai ușoară. Viniluri care s-au lansat deja în România și le găsiți în magazin. Și avem așa. Una bucată vinil, soundtrack-ul serialului vinil de la Roton Music. Acum că și așa a decedat serialul, din păcate, singurul volum care va ieși din acest serial. Compilația R
20 de ani de Air. Nu confundați cu Pink Floyd. Și albumul Red Hot Chili Peppers, The Getaway, albumul nou Red Hot Chili Peppers, despre care am auzit că este foarte bun, n-am apucat încă niciunul dintre noi să Ascultăm luăm la ureche. Trecând la celălalt importator de viniluri de la noi din țară, avem un apucat album nou Jake Bugg, On My One. On My One! Și Killers-ul cu care v-am amenințat încă de la începutul Viniadei, Hot Fuzz, urmează și Sam's Town, reeditare. Pentru cei care nu știu, să verifice episodul trecut, a fost dezbătut, arătat și puricat albumul ăsta. În încheiere, două albume mai ciudate. Iggy Pop, Post-Pop Depression, cu Matt Helders de la Arctic Monkeys și cu Josh Homme de la Queens of the Stone Age. Foarte bun album. Și Kendrick Lamar, Untitled Unmastered. Vă invit să rețineți voi titlurile pieselor. Conform apucăturilor celorlalți vloggeri și de la ei și de la noi din țară, ar trebui să încheiem spunându-vă să vă faceți cont aici sau să comentați aici jos sau măcar un subscribe. Păi băgăm și noi o chestie de aia cu subscribe aici pe ecran. Așa. Oricum, o să găsiți episodul și pe paginile de Facebook ale noastre, personale, respectiv ale, îmi place să rog auto. Și ale radioului. Și ale radioului. Mulțumim! Ha.